Uneori Waze te scoate de pe drum, alteori te scoate din rutină. Cârc a fost despre libertate, despre mare, liniște și momente fără grabă. Am stat mai mult decât am planificat, dar orice insulă, la un moment dat, te mai lasă să și pleci. Grădină secretă, un restaurant ascuns după zidurile cetății. Tot am ajuns pe insula Cârc, nu putem să nu vizităm și capitala Cârc. Un oraș frumos, vechi, străduțe și partea medievală păstrată. Ia uite, avem și sigla. Grad Cârc înseamnă cetatea Cârc. Faimoasa fântână din șleul venețian, evident, peste tot. Și ceasul. Mica poartă a orașului. Și chiar lângă mi-a recomandat ChatGPT Konoba Shime. Foarte bună pentru pește. Konoba, adică taverna Shime. Și că zicea ChatGPT se mănâncă foarte bine aici. Poate încercăm masa de prânz un pește. Avion rose. Și ajungem la Castelul Francopan. Tinerii iau masa, pâine cu aivar. Aivar e un fel de zacuscă. Da. Dar am gustat, parcă nu e mai bună ca zacusca noastră, așa-i? Nu. Are mai mult ardei numai. Da. Și roșii, parcă. Și aici a apărut un Camino Cârc pentru iubitorii de drumeție, dealuri, munți. Buganvilia sau florile de hârtie plin. Se poate vizita și castelul medieval. 5 euro intrarea, dar nu știu de ce ai pus lacătul astăzi. Duminica e închis. Ești din castel, pe malul mării.
Vedem castelul de pe exterior. Dacă astăzi e închis. Am uitat să ne informăm. Tocmai am învățat cum să-și facă poze mai alte. Eu recunosc străduțile astea de pe lângă casă. Zidurile cetății. Mi-aduc aminte, am mai fost pe aici. Stea visoră faină. Laura zice că e un pic cam multă lume, dar pentru septembrie mi se pare că e super ok. Plaja orașului. După ploaie a ieșit și soarele, evident. Și cine vrea face baie aici. A Mason say it's the history is for English, right? So by saying Portul, vechiul castel francopan și zidurile cetății. Nu știu cum sunteți voi, dar noi mai nou ne consultăm cu ChatGPT și l-am rugat să ne ajute să alegem între două locații de unde să mâncăm și a zis că totuși e mai autentic la Konoba-shime. Așa că traversăm orașul vechi și mergem în celălalt port. Auzi, ăsta cred că e 9, de fapt. Acestea sunt inscripțiile care îți explică dacă te abați de la alea principală, cea mai comercială, găsești și așa ceva. Aici sunt cazări în locații autentice și străduțe.
Turnul de la malul mare. Și hai să vedem dacă reușim masa de prânz la Konoba-shime. Foarte util, meniu, are poze, steak de ton și după aia trec la carne de porc. Am reușit să ne înțelegem cu chelnerul, jumătate engleză, jumătate germană, jumătate croată, moje, dobra, deja știm. Voilà. Voilà. E ceva special la terasele astea cu priveliște spre mare. Dar așa faine. Stai să te uiți cum pleacă velierele și... Acum ia să vedem ce am primit aici. Cartofi cu spanac, ceva foarte des în Croația, și platoul ăsta de pește. 35 de euro. Să vedem dacă merită. Laura și-a luat hake, zice în engleză. Nu știm, cu sos de usturoi. Wow, ce bine arată. Și tonul, deci super gust. ChatGPT, ești tare. Sigur că te-ai luat după review-urile oamenilor care au mai fost aici. Da, wow. Foarte bine arată și la Laura. Am zis să luăm ceva gusturi inedite. Ciocolată cu mentă, da? Și nu fura de la mine. La tine ce ai? Iaurt cu susan. Călugărițele benedictine au făcut o școală elementară aici între 1806 și 1903. Cârg a fost despre libertate, despre mare, liniște și momente fără grabă, dar orice insulă, la un moment dat, te mai lasă să și pleci. În 4-8 km, la sensul giratoriu. Trebuie să strângem cortul. N-am mai avut loc și timp de dejun, așa că un burec la mic dejun în față la hipermarket și după aia mergem pe drum. Cameră viteză înainte.
șofer, avem echipă. Costul estimat al taxei este 6,9 euro. Stați în minte și asta. Am fost pe aici? Deci mă duc. Aici se circula în trecut, bară la bară. Drumul de coastă Adriatic. Planul era simplu, să o luăm pe autostradă și să ajungem rapid la destinație. Waze a avut alte idei, ne-a scos dintre turiști și ne-a deviat prin Croația rurală. Câte locuri ratezi când mergi doar pe drumul corect? Asta e Croația. Pic de sol pe multă piatră. Pară drumul sau lărgesc drumul, trebuie să dea cu picamără în piatră. Și ne băga Waze pe un drum neasfaltat, nu nimeni pe aici. Ca norocul, doar 3 km neasfaltați. Verificat pe ceas, 600 de metri altitudine. Drumuri înguste, dealuri și case rare. Pentru câteva minute n-am mai fost turiști. Am fost doar doi oameni pe un drum necunoscut. Poate uneori GPS-ul greșește ca să te ajute. Pauză pe drum. Mama e de cură de slăbire. Așa crem și mit. Cum să slăbire? Cum să faci cură de slăbire? Mai avem 40 de km în Zadar. Până în Zadar? Relieful și față și Urmează tunelul de vreo aproape 6 km, 5 km și ceva. Pe vremuri era doar o galerie gata. Oricum, peste 5 km în stâncă nu e ușor. Viteza maximă prin tunel 100. ...5681 de metri. Aici face efectiv autostrada 180 de grade, ca și un arc de parc, în termenul de Formula 1 și coborâm efectiv la malul mării. Tunelul Ledenic, la 768 de metri. Da, deci pare scump. 7-8 euro pentru 100 de km, 135 de km de autostradă, da. aici. Chiar că e Tuneluri, scurtătura. tuneluri lungi. 40 de minute. Am scurtat drumul cu 40 de minute. Aici cred că n-au avut încotro, trebuie să facă bucla asta, altfel nu pot să coboare, n-aveau cum să coboare de pe munte. Inclinație cât de cât ok. Deci na. Dai un ban, dar măcar știi că merită, oamenii ăștia chiar au investit. Uite acolo sus e tunelul de unde am coborât. Cât de tare sărăcel, dacă
cât de tare s-a răcit vremea. Am coborât puțin, cât 100 și ceva de kilometri mai în sud, deja iarăși 28 de grade. Și acum stația de taxare. O noapte în Zadar. Lămâi și la o familie stăm, am găsit Laura pe Booking apartamentul ăsta în casa oamenilor, dar separat, independent, intrare separat, foarte drăguț, 61 de euro și deja ne-a umplut o pungă întreagă de struguri, un litru de vin de casă și au o grădină foarte drăguță. Și lămâiul copt și florile pentru următorul rod. Păstrăm tradiția de anul ăsta, leitmotivul strugurii. Lasă așa să se stafidească, cred că mi-a zis că fac și rachiu. Și altele au ofilit deja. Bucătărie, televizor, baie, și dormitor. Ce-ți trebuie mai mult pentru o noapte? Chiar și aer condiționat. Masă de cărcat. Foarte ok. Tot am venit în Zadar. Hai să vizităm și Zadarul. După liniște vine agitația și zgomotul. După drumul gol urmează orașul aglomerat. Zadar respiră altfel, istorie lângă beton, straturi care nu se potrivesc mereu, dar coexistă.
Ăsta cred că a fost zămislit de vreun comunist zelos de pe vremea Iugoslaviei. Foarte urât de aici. Seara aduce altă energie. Mai puțin despre loc, mai mult despre oameni. Masa Orgă Marina din Zadar. Dar să mai plin de turiști. Am venit la concertul Marin. Da? Cine concertează mai tare? Copiii, oamenii sau marea? Care sunet se aud mai mult, mai tare? Turiștii. Ia uitați ce de lume aici am. Leul venețian și zicea o ghid, de am înțeles în engleză, că mulți italieni s-au întors. Ori de ficus, nu se știe. Din ciclul idei comuniste să strici totul, o arhitectură veche frumoasă,
Ia uitați-vă cum arată clădirile astea, pumpariul de pe vremea Iugoslaviei, lângă locurile astea vechi. Parcarea de vapoare a orașului. Încheiem seara în Zadar. N-am umblat în Zadar. Orașul e drăguț, partea veche, un pic piperată cu clădiri de pe vremea comunismului iugoslav. Merită un stopover, orga de la malul mării, dar e foarte turistic. Și fiind foarte turistic, e multă lume. Încercați! Splitul văzut de sus din mașină. După căutări seculare care au durat vreo 10 minute, am găsit un loc de parcare în Split și suntem chiar lângă Muzeul Marinei. Intrare liberă. Pentru pasionații de război, eu unul nu sunt, toate tipurile de torpile, tot felul de tipuri de torpile, wow, asta ce-o fi? Mister deslușit de minor sau vânător de mine și de arme antisubmarine. Mamma mia. Și aici ceva barcă veche. Uite, asta e veche. De belvedere asupra portului la muzeu. Și acolo jos e Adrolinia. Vapoarele, firma cu care trebuie să mergem noi de seara. Și am venit un pic mai în sud. Cine aude diferența? Ce se aude în fundal? În afară de trompeta de la vapor. Ce fain! Un vapor integrat aici în parc. Religia și marina au mers cot la cot de-a lungul istoriei. Lumea parchează gratuit în curtea muzeului. General localnici. Noi am găsit totuși o parcare plată și cred că e mai în siguranță acolo. Merge așa pe stradă și fauna și flora din Split.
nu tot timpul e despre mese la restaurant. Chiar ne-am făcut un calcul. Într-o lună de zile am fost de 4 ori și am mâncat unde am fost serviți. O altă dată ne gătim la camping, altă dată la cazări, mai ales la cazări, da, mai tot timpul gătim. Altă dată e doar un salat în parc, în timp ce așteptăm vaporul din Split spre Ancona. Poftă mare! Split e diferit, mai aerisit, mai așezat. Aici istoria nu se luptă cu orașul. Pare că au învățat să trăiască împreună. Vechile ziduri ale cetății Split. Poarta orașului Split. Poarta orașului. Chiar foarte drăguț. This looks like very clean and fresh. Is this original 1700 years old? In US, you're slowly getting to that stage as well. In Europe, mostly it's like older house, they like get blacky patina, accumulate the dirt of these castles, and this is so dirty and black that this dirt that it leaves from the outside. And now you see, whoa, we need to do something, and usually car washes the sand. That's what it does allow us to get this dirty grass. Cum e din întâmplare am nimerit pe aici, așa-i? Foarte drăguț. Split nu e doar istorie. Sunt straturi peste straturi, Imperiul Roman, fostul bazar subteran bizantin, turiști, street food și multe altele, și noi printre ele. Split nu ne-a surprins prin monumentalitate, ci prin echilibru. Aici trecutul nu e muzeu, e decor pentru viață. Palatul lui Dioclețian. Mozaicul de pe vremea romanilor și pe perete. Da, partea veche din Split are un farmec aparte. Și promenada de pe malul mării. Merită. Check-in-ul l-am făcut. Acum
avem timp doar de explorat Split. Cutia de smochine 5. Ce mai avem de aici? Fructe. Jumătate de kilogram de smochine. 6 euro. Ulei de măslină. 6 euro jumătate de litru, cred. 1 litru 12. Când vezi prețurile, înțelegi orașul altfel. Turismul are un cost și nu e doar pentru vizitatori. Structurile subterane ale Palatului Dioclețian. Patrimoniul UNESCO din 1979. Straturile astea au rezistat imperiilor. Noi suntem doar în trecere. De la o insulă liniștită la orașe pline, de la drumuri pustii la tuneluri prin munți. Poate că nu traseul contează, ci disponibilitatea de a-l schimba. Noaptea asta plecăm spre Ancona, dar ceva din Croația asta minunată pleacă cu noi. Promenada de pe faleză din Split. Ce ziceți voi? Să te plângi de căldură după în a doua jumătate a lui septembrie? Uneori, cele mai bune opriri nu sunt cele planificate, ci cele care te scot de pe traseu și îți arată că nu tot ce pare o deviere e o greșeală. Ceva, da, n-am putut pleca din Croația. Mulțumim, a fost foarte frumos. Până data viitoare, la revedere. O porție de ceva cici. Lângă parcare, 5,30 €.